Se pare că și clinicile au început să aibă probleme cu canalizarea. Această clinică a apelat la Gusti Speed Construct pentru a schimba canalizarea fără săpătură deschisă, pentru că deja iau o țeavă existentă din fontă. Pleacă din căminul acesta pe sub o cameră și ajunge într-o pivniță. Deja am montat scheletul la utilaj. Scuze. Aici se află pivnița. Sunt niște condiții un pic cam nasoale, să zic așa. În mod normal, aici se află utilajul, am făcut o improvizație. Utilajul este gândit pentru subsolurile la blocuri, care de regulă se află undeva jos, lângă pardozeală, țeava de canalizare. Dar aici e o situație mai aparte. Dânsii au încercat să facă o improvizație, să bage o țeavă prin vechea țeavă din fontă, dar n-a reușit decât să o împingă undeva la, nu știu să vă zic, o jumătate de metru, maxim un metru. Ce mi-au spus. Și pe lângă toate astea au băgat și niște spumă. Nu știu ce au avut impresia că spuma aceea va ține să ducă, nu știu ce a fost în capul lor.